Salutare toată lumea, noi suntem băieții de la 4 Tip și astăzi o să facem primul nostru episod de pe acest canal. Ne-am gândit să facem un episod cu Brawlhalla pentru că este un episod de prezentare a canalului, dar pe viitor o să facem mai multe jocuri cum ar fi. FIFA, spre exemplu, deschidem premiile de la Weekend League, Division Rivals, Squad Battles, facem review-uri la jucători din noile campanii ce vor urma sau depinde. Drafturi, pro clubs, putem să deschidem pachete de pe conturile abonaților și multe altele. Da, o să facem GTA, heist-uri pe live și alte challenge-uri pe episoade. Vom încerca să facem meciuri de competitiv pe CSGO, meciuri amicale cu abonații sau arenă pe servere, diferite servere. Și putem să mai facem și live-uri cu Fortnite, jucăm cu abonații, live-uri la Caterinca cu Fortnite. Și să menționăm că o să facem multe live-uri. Vom încerca să postăm videoclipuri cât mai des, sperăm zilnice, și o să avem și un program de videoclipuri. Acum ne permite carantina să filmăm mai mult și am zis de ce nu. Da, asta ar fi ocazia perfectă să ne lansăm. Sperăm că o să ne susțineți, că o să vă placă contentul făcut pe canal și să stați geană pentru că în seara asta o să urmeze live, cel mai probabil. Așa ca de început de canal. Și ne-am fost cei de la 4 Tip. Și vă așteptăm de seara pe live. Și sperăm să dați un like, subscribe, comentariu, să ne susțineți și să share-uiți live-ul sau canalul. Noi am fost cei de la 4 Tip și ne vedem de seară.